Hans cel de fier, de frații Grimm, a fost odată un împărat și împăratul ăsta avea de jur împrejurul palatului său o pădure mare, ca aproape nu-i mai dădeai de capăte întinsă ce era. Și în pădurea cu pricina hălăduiau fel de jivine. Și se întâmplă ca într-o zi împăratul să trimită pe un vânător de al său în pădure să împuște o căprioară. Dar vezi că vânătorul nu s-a mai întors. Te pomenești că i s-a întâmplat vreo nenorocire, zise împăratul către curtenii săi. Și chiar a doua zi trimise alți doi vânători pe urmele celui dispărut. Dar, ca un făcut, nici aceștia nu se mai întoarseră. A treia zi, dacă văzu împăratul cum stă treaba, dădu poruncă să se strângă de îndată la curte toți vânătorii împărătești și când îi văzu adunați, le grăia astfel: cutreierați pădurea în lung și în lat și nu cumva să încetați căutatul până ce nu-i veți găsi pe tu-s trei vânătorii. Dar vezi că nici aceștia nu s-au mai înapoiat, nici măcar unul de sămânță și nici haita de câini pe care îi luaseră cu ei nu s-au mai întors vreunul la curte. De la întâmplarea asta, niciun suflet de om nu mai cuteza să intre în pădure și pădurea rămase cufundată într-o adâncă tăcere și singurătate, de părea că e un cimitir. Și doar din când în când mai putea fi zărit câte un vultur sau câte un uliu zburând pe deasupra ei. După amar de ani, un vânător străin se întâmplă să treacă pe acolo și cum nu mai avea nici de unele și era în căutarea unei slujbe, se înfățișă împăratului și îi zise că el e gata să intre în pădurea aceea în care și-au pierdut viața atâția slujitori de-ai săi. Dar împăratul se împotrivi spunându-i: ei, vânătorule, nu-i lucru curat cu pădurea asta și mă tem că de te-aș lăsa să te duci, ai păți și tu la fel ca ceilalți și nu te mai întoarce. Vezi însă că vânătorul o ținea morțiș pe a lui și îi răspunse: lasă-mă să încerc măria ta, iar de-i vorba că te tem pentru viața mea, apoi află că mi-au întreagă răspundere pentru tot ce mi s-o întâmpla, că mie de nimic nu mi-e frică. Dacă auzi asta împăratul, nu a avut ce să-i mai facă și îl lăsă în ale lui. Vânătorul își luă câinele și se afundă în pădure. Mult timp nu trecu și câinele dădu de urma unui vânat. Și luându-și picioarele la spinare, porni după el și începu să-l fugărească. Câțiva pași să fi făcut, nu mai mulți, și în cale odată îi răsări o băltoacă de nu mai putut trece mai departe. Și să vezi trecea dracului din mlaștina aia, apăru un braț gol care își făcă câinele și-l trase în adânc. Dacă văzu vânătorul asta, se întoarse la curte, de luă 3 oameni cu el și îi puse să scoată apa din băltoaca aceea. Scoaseră ei oamenii ce scoaseră apa cu gălețile și când dădură de fundul mlaștinii, să vezi și să nu crezi, în mocirlă săcea un om sălbatic cu pielea roșie cum e fierul ruginit. Și atât de lung îi crescuse părul că îi ajungea până la genunchi. Și după ce l-au legat fedeleș cu niște odogoane groase, l-au dus la palatul domnesc. Omul cel sălbatic stârni multă uimire printre poporeni, că o asemenea grozăvie de ființă nu mai întâlnise nimeni până atunci. Împăratul porunci ca prințul să fie închis într-o cușcă de fier și acea cușcă să o așeze slujitorii în curtea palatului ca să stea la vederea oricui. Și mai dădu el o pravilă ca sub pedeapsă de moarte nimeni să nu cuteze a deschide cușca. Iar ca să fie mai sigur, cheia ușii o încredință spre păstrare împărătesei. De acum înainte, pădurea era scăpată de sălbăticiunea asta mai fioroasă decât orice jivină și oricine putea să o străbată fără nicio teamă. Ei da, mai trebuie să zic că împăratul ăsta avea un cocon și acum împlinise flăcăiașul 8 anișori. Și se întâmplă ca într-o zi să se joace el cu mingea prin curtea palatului și tot jucându-se, nu știu cum făcu,
că nimeri mingea drept în cușca de fier. Dacă văzu el asta, se apropie de cușcă și porunci omului care stătea închis acolo: „Dă-mi înapoi mingea.” Dar omul cel sălbatic nu-l luă în seamă și răspunse: „De nu-mi deschizi ușa, nu ți-o dau.” „Nu, nici în ruptul capului nu o să fac asta,” zise flăcăiașul, „că doar nu o să încalc porunca împăratului.” Și plecă de acolo furios. Dar a doua zi vezi că veni iar să ceară mingea. Omul cel sălbatic o ținu însă morțiș: „Deschide ușa și ți-o dau.” Dacă l-auzi feciorașul că tot asta îi cere, se înfurie și mai tare, dar nu vrut să se învoiască. Și se întâmplă ca a treia zi împăratul să plece la vânătoare. Feciorașul n-avea stâmpăr, că își dorea tare mult mingea. Și iar se duse la omul cel sălbatic și, apropiindu-se de gratiile cele groase de fier, îi zise: „Chiar de-aș voi să-ți deschid ușa, tot n-aș putea, că n-am cheia.” Atunci omul cel sălbatic îi spuse: „De asta ți-e grijă. Cheia se află pitită sub pena împărătesei, du-te fuguța și adu.” Ce să vă mai spun eu, dumneavoastră, atât de mult dorea feciorașul să aibă mingea în dărât, că nu mai stătu pe gânduri și alergă de aduse cheia. Și cum se deschidea tare greu ușa, feciorul trebuie să se opintească în ea și-și prinse degetul. De cum se căscă ușa, omul cel de fier dădu buzna afară și, punând în mână feciorașului mingea de aur, își luă tălpășița. Dacă văzu feciorașul că omul cel de fier se tot duce odată, îl apucă frica și începu să alerge pe urmele lui, strigând cât îl lua gura: „Stai, nu pleca de aici, că alminter mănânc de la taica o păpară zdravănă.” Dacă auzi asta, omul cel sălbatic se întoarse pe locul unde se afla copilul, îl ridică în brațe, îl așeză pe umăr și cu pași grăbiți se îndreptă spre pădure. Multă vreme nu s-a scurs și se întoarse și împăratul de la vânătoare și, trecând el prin grădina palatului, numai ce văzu cușca goală. O întrebă pe împărăteasă ce s-a întâmplat, dar ea ce să-i spună, că nu știa nimic? Alerga atunci biata femeie într-un suflet să caute cheia, dar cheia ia-o de unde nu-i. Striga atunci după fecior, că parcă o presimțire rea îi înghimpase inima, dar nu primi niciun răspuns. Împăratul își trimise slujitorii să-l caute în poiana din fața palatului, dar oricât îl căutară ei în poiană și hăt departe pe câmp, nu fu chip să-l afle nimeni. Ei, acu își dădu seama împăratul de cele întâmplate și o mare durere îi năpădi sufletul. Și jalea asta adâncă cuprinse întreaga curte domnească. Când ajunse omul cel sălbatic în pădure, dădu jos copilul de pe umăr și îi zise: „De acu, băiete, nu o să-i mai vezi niciodată pe taică-tu împăratul și nici pe maică-ta împărăteasa, că o să trăiești numai pe lângă mine. Și mi-e milă de tine și o să-ți fiu ca un bun părinte, că doar la grea ananghie m-ai scăpat. Dacă ai să mă asculți și ai să îndeplinești tot ce ți-o-i porunci, nu o să-ți meargă rău, că, slavă Domnului, am la comori și bănet cum n-are nimeni pe lume.” Omul cel de fier îi pregăti feciorașului un culcuș din mușchi, de ziceai că-i din puf, nu altceva. Și feciorul împăratului, de cum puse capul jos, îl și fură somnul. A doua zi, omul cel sălbatic îl duse la o fântână și îi zise: „Vezi fântâna asta, de unde izvorăște și până la gură e plină toată numai cu apă de aur. Și apa asta e limpede și curată cum e cristalul. Tu să te așezi lângă ea și să păzești să nu cadă nimic întrânsa, ca nu cumva să se întineze. Asta e tot ce trebuie să faci și în fiecare seară oi veni să văd de mi-ai îndeplinit întocmai porunca.” Feciorașul se așeză pe ghizdurile fântânii și începu să privească în apă.
privea el cum ieșea la suprafața apei, când un pește de aur, când un șarpe de aur, și păzea cu strășnicie ca nimic să nu cadă în undele aurii. Și în timp ce privea apa fără să se clintească de acolo, degetul începu să-l doară atât de puternic încât, fără să vrea, îl vârâ în apa de aur. Nu-i vorbă, îl trase el repede afară, dar vezi că degetul se aurise tot și oricât se căzni feciorașul, nu mai putu șterge de pe deget poleiala de aur. Când se lăsă seara, Hans cel de fier odată a apărut lângă fântână, pasămite. Venise să vadă cum și-a îndeplinit slujba feciorașul. Cătă țintă în ochii lui și îl întrebă: „Ei, s-a întâmplat ceva?” „Da, de unde?” se grăbi băiatul să-i răspundă, ținându-și degetul ascuns la spate și ferindu-l ca să nu-l vadă. Dar Hans cel de fier îi zise: „Las că știu eu că ai muiat degetul în apă. De asta dată îți trec cu vederea, dar vezi de te ferește să mai lași să cadă ceva în fântână, auzi?” A doua zi, în zori, feciorașul se așeză din nou pe ghizdurile fântânii cu gând să o păzească, dar degetul începu iar să-l doară. Și băiatul își trecu mâna prin păr ca să-și mai ogoiască durerea și, ca un făcut, un fir de păr căzu în fântână. Îl scoase el repede din apă, dar ce folos, că acu firul era aurit pe de-a întregul. Veni iar Hans cel de fier și, fără să-l mai întrebe pe băiat, îndată știu ce se întâmplase. „Ai lăsat să cadă un fir de păr în fântână, așa-i?” grăi el către fecioraș, dar nu părea prea supărat. „Uite, te iert de data asta. Da, dacă o mai fi să se întâmple o asemenea istorie și a treia oară să știi că s-a sfârșit totul, atunci va fi pângărită fântâna și o să trebuiască să te duci de la mine.” A treia zi, feciorul se așeză iar pe ghizurile fântânii și, cu toate că începuse să-l doară și mai rău degetul, se sili să nu mai ia aminte la durere și nici nu-l mișcă măcar. Și ca să-i treacă timpul mai repede, prinse a-și privi chipul în apa fântânii. Privi el ce privi și, ca să-și vadă mai bine ochii în luciul apei, se aplecă atât de tare peste fântână că pletele cele lungi îi se dădură peste cap și atinseră apa. Repede sări în sus, dar ce folos, că acum tot părul îi era aurit și lucea la soare de-ți lua ochii. Ei, vă puteți închipui dumneavoastră ce spaimă a mai tras. Își scoase năframa și pe loc o înfășură în jurul capului, cu gândul că așa nu o să vadă omul cel sălbatic că îi se aurise părul. Dar ți-ai găsit? De îndată ce veni la fântână, Hans cel de fier știu tot ce se întâmplase. „Desfăți năframa”, porunci el. Și părul cel aurit ieși la iveală, strălucind ca razele soarelui. Încercă băiatul în chep și fel să-i arate că n-ar fi câtuși de puțin vinovat, dar zadarnică îi fu orice stăruință. Omul cel sălbatic rămase nestrămutat în hotărârea lui. „De 3 ori te-am pus la încercare și de atâtea ori nu mi-ai respectat porunca, așa că nu mai e ce căuta la mine. Du-te în lumea largă, că acolo o să afli și tu. N-ai grijă ce înseamnă sărăcia și amarul. Da, pentru că nu ești rău la suflet și fiindcă îți doresc tot binele, nu te pot lăsa în voia soartei. Și-ți îngădui ca, ori de câte ori te-ai găsit la vreo ananghie, să vii aici în pădure și să mă chemi și să strigi așa: „Hans cel de fier!” Eu atunci te-oi auzi și m-oi grăbi să te ajut, că mare mi-i puterea, copile, mult mai mare decât îți poți tu închipui, și am la aur și argint cât nisipul mărilor.” Feciorul de împărat trebuie să părăsească pădurea, că n-avea alta ce face. Și-o porni el la drum tot înainte și merse ce merse pe cărări umblate și neumblate, până ce ajunse într-un sfârșit la porțile unui mare oraș. Căută el aici de lucru, dar nu găsi nimic nicăieri.
Și cum oare ar fi putut să găsească de vreme ce nu învățase nicio meserie cu care să-și poată agonisi traiul? În cele din urmă, se duse la curtea împăratului și întrebă pe unul și pe altul de n-au cumva să-i dea ceva de lucru. Curtenii îi ascultară pe rând păsul, dar mai apoi fiecare dădea din numeri neștiind la ce treabă l-ar putea folosi. Vezi însă că le plăcu totuși cum se înfățișa flăcăul și îl poftiră să rămână la curte. Până la urmă, meșterul bucătar tot îi găsi o treabă, socotind că s-o pricepe el să-i aducă apă și lemne și să-i curețe cuptorul de cenușă. Și se întâmplă ca odată să lipsească din bucătărie toți servitorii și să trebuiască să fie dusă de grabă mâncărurile la masa împăratului. Cum n-avea niciun fecior de casă la îndemână, bucătarul nu mai pregetă, ci porunci flăcăului să le ducă dânsul. Luă el tablaua cu bucate, dar cum nu voia să îi se vadă părul cel de aur, nu-și scoase pălăria din cap când apăru în fața împăratului. Ei, vă închipuiți dumneavoastră ce a fost pe măria sa împăratul dacă văzu acest lucru, că nu-i se mai întâmplase încă așa ceva. Dar vezi că nu-l surghiuni pe flăcău, că era tânăr de tot și spuse cu blândețe: când aduci mâncarea împăratului, dator este să-ți scoți pălăria, auzi tu, copile? O rog pe măria ta să mă ierte, răspunse feciorul, dar nu îndrăsnesc am scoate pălăria în fața domniei voastre, că am râie pe cap. Împăratul, dacă auzi asta, nu-i mai zise nimic, dar îndată porunci să fie chemat bucătarul. Și-l scărmănă zdravăn că a luat în slujbă pe un astfel de om și-i dete poruncă să-l alunge pe dată. Vezi însă că bucătarul nu se îndură să-l lase muritor de foame, ci făcu el ce făcu și îl schimbă cu ajutorul de grădinar. Acum, feciorul nostru trebuia să se îngrijească de grădină, să sape și să stropească răzoarele și muncea și pe ploaie și pe vânt, că n-avea ce face alta. Și într-o zi, pe timpul verii, pe când lucra singur în grădină și era mare zăpușeală, se întâmplă să-și scoată pălăria ca să se mai răcorească puțin. Și ce credeți? Razele de soare, numai ce căzură pe părul cel de aur, de-l făcură să sclipească în 10 și 10 de lumini. Și luminile astea, poți crede, orba se nimeriră să ajungă până în iatacul domniței. Dacă le văzu fecioara de împărat, se minună ea foarte de strălucirea lor și se apropie de fereastră ca să-și dea seama de unde veneau. Și când îl zări pe flăcău, de îndată se dumeri și strigă la dânsul: băiete, hei, băiete, n-auzi? Ia vino sus, de mi-adu un buchet de flori. Flăcăul își acoperi repede capul și se grăbi să culeagă câteva flori sălbatice de câmp și făcu din ele un buchet. Dar când fu să urce scările, se întâlni față în față cu grădinarul, care sări la el cu uimire. Da bine, măi, băiete, îi zise el, cum de îndrăznești să-i duci domniței flori atât de nevrednice? Du-te repede de culege flori de alea mai frumoase și mai de soi, auzi tu? Ba, nici nu mă gândesc să fac așa ceva, răspunse flăcăul. Florile astea sălbatice au o mireasmă mult mai tare și o să-i placă mai mult. Cum intră în atacul domniței, aceasta îi zise: scoateți pălăria, băiete, că doar nu se cuvine să stai în fața mea cu capul acoperit. Dar vezi că feciorul găsi repede răspunsul: nu pot, înălțimea ta, că am râie. Dacă văzu domnița că umblă cu fofârlica, odată îi smulse pălăria din cap și numai ce îi se revărsară pe umeri buclele de aur, că-ți era mai mare dragul să privești la ele. Flăcăul dădu să fugă, că prinse cu minciuna, dar domnița îl opri, vorbindu-i cu prietenie și îi dărui un pumn de galben. Plecă el de acolo, dar vezi că aurul nu îl prea ispitea și îl dărui grădinarului, spunându-i: ia banii ăștia și dă-i copiilor tăi să se joace cu ei și să se bucure. A doua zi, domnița iarăși îi ceru să-i aducă un buchet de flori sălbatice.
Și când flăcăul intră cu ele în atac, odată se repezi ca să-i scoată pălăria. Dar ghiujul de băiat parcă bănuise că așa o să îi se întâmple și tot îndesa pe cap cu amândouă mâinile. Dacă văzut domnița că nu poate să o scoată la capăt cu el, îl lăsă în pace și mai dărui încă un pom de galben. Dar flăcăul nu păstră galbenii pentru dânsul, ci dărui mai departe grădinarului, pentru copiii lui. Și tot astfel se petrecură lucrurile și a treia zi. Domnița nu fu în stare să-i scoată pălăria de pe cap, iar el nu-și opri pentru sine aurul, ci îl dărui grădinarului. Mult nu cred să fi trecut de la întâmplările astea și iată că se porni războiul. Și adună împăratul oastea, dar vezi că nu știa de va putea ține piept urgiei, din pricină că dușmanul era mai puternic și avea o armie mult mai numeroasă. Văzând prin cât amar trece țara, feciorul grăi către ceilalți slujitori împărătești: socot că de acum și eu destul de bărbat ca să pot porni la război. Dați-mi doar un cal, că de altceva n-am nevoie. Dacă auziră asta oamenii, odată se porniră pe râs și îi răspunseră: facă-ți se voia. După ce-om pleca, du-te în grajd și ia-ți calul pe care ți-l vom lăsa. După ce plecară toți slujitorii, feciorul intră în grajd să scoată bidiviul și ce să vezi, dădu peste o mârțoagă de cal care șchiopăta din picior, că-i plângeai de milă. Dar flăcăul nu luă în seamă beteșugul, încălecă pe gloabă și o porni întins către pădurea cea întunecoasă. Și de cum ajunse la marginea ei, strigă de 3 ori: Hans cel de fier! Cu atâta putere că glasul îi răsună printre copaci ca un pui de vifor. Și pe dată se ivi omul cel sălbatic, care îl întrebă: ce vrei, măi băiete? Vreau să-mi dai un cal năzdrăvan, că mă gândesc să merg și eu la război. Vei avea ce ți-ai dorit, ba încă și mai mult de atât. Omul cel sălbatic se afundă în pădure și, după puțin, numai ce se văzu venind un rândaș, aducând de căpăstru o minunăție de cal care spumega pe nări că abia putea fi ținut în frâu, și în urma calului se înșirau o mulțime de ostași, numai unul și unul, înzăuați toți cu niște săbii care sclipeau în bătaia soarelui. Flăcăul nostru îi dădu rândașului mârțoaga și, încălecând pe calul cel năzdrăvan, o porni în fruntea oștii. Se apropie el de câmpul de bătaie și tare se mai mâhni de ce-i fu dat să vadă. O parte din oștașii împăratului pieriseră în luptă, iar ceilalți, câți mai rămăseseră teferi, stăteau gata să dea bir cu fugiții. Atunci nu mai așteptă nicio clipă și ca un trăsnet se repezi cu oastea lui asupra dușmanului. Și atât de năprasnică fu năvala că doborî la pământ pe oricine încerca să îi se împotrivească. Dacă văzură dușmanii că nu-i de glumă cu viteazul ăsta, vrură să o ia la fugă ca să-și scape viața, dar flăcăul porni oastea pe urmele lor și îi urmări cu înverșunare până ce îi doborî pe toți. După izbândă, în loc să se înturneze la curtea împărătească, o porni cu oastea pe căi ocolite spre pădurea cea întunecoasă. Și îndată ce ajunse acolo, îl chemă pe Hans cel de fier. Ce vrei, măi băiete?" îl întrebă omul cel sălbatic. Ia-ți înapoi calul și oastea și dăm gloaba mea șchioapă." Când se întoarse împăratul la palat, domnița îi ieși în întâmpinare și îl copleși de laude pentru izbânda pe care o avusese împotriva dușmanului. Dar împăratul o opri să-l mai filistisească zicându-i: Draga tati, nu eu am câștigat bătălia, ci un cavaler străin care mi-a venit în ajutor cu oastea lui, așa că lui îi se cuvin toate laudele." Domnița vrut neapărat să afle cine-i cavalerul acela viteaz, dar vezi că nici împăratul nu știa prea multe despre el și doar atât putu să-i mai zică.
După bătălie, l-am văzut cum s-a luat după dușmanii care fugeau și cum îi fugărea de moarte. Puțin după aceea, oastea lui s-a pierdut după negurile zării și atunci nimeni nu l-a mai văzut pe viteaz și nici pe vreun om din oastea lui. Dacă auzi domnița asta, se duse la grădinar și îl întrebă unde ia ajutorul. Și grădinarul îi răspunse, râzând cu gura până la urechi. Unde ar putea să fie măria ta aici, că tocmai acu s-a întors pe gloaba aia a lui de șchioapătă din picior. Și l-au primit oamenii cu un potop de batjocuri. Parcă îi mai aud și acum cum îi ziceau, ia uitați-vă, s-a întors șchiopâr la nostru. Și îl tot întrebau în zeflemea pe unde a cucăit în toată vremea asta. Dă-l naibii de ghiuj, nici el nu se lăsa mai prejos, că la toate răspundea de parcă ar fi fost viteazul vitejilor. Ehe, eu am luptat cel mai vârtos dintre toți, că dacă n-aș fi fost eu, nu știu dacă ați mai fi apucat să vedeți lumina zilei. Iar dacă au auzit oamenii cum se împăuna, au râs și cu mai mare poftă, de le venea să leșine de râs, nu alta. Trecu vremea și într-o bună zi, împăratul grăi către domniță. Fata tati, tare mult aș voi să dau o serbare, dar una care să țină 3 zile încheiate. Și gândesc că la praznicul acesta să arunci după datină mărul de aur. Deci, cum spuneam, mă gândesc ca la praznicul acesta să arunci după datină mărul de aur, ca să-l prindă cel mai destoinic dintre feciorii de crai care ne-or fi oaspeți. Și cine știe, auzind de serbare, poate că s-o întâmpla să vină și craiul cel necunoscut. Și de îndată ce se vesti praznicul, flăcăul se duse în pădure și îl chemă pe Hans cel de fier. Ce vrei, băiete?" îl întreba acesta. Vreau să prind mărul de aur pe care o să-l azvârle domnița. Dacă numai asta ți-e dorința, fii atunci liniștit, că-i ca și cum îl ai de pe acum," îl asigură Hans cel de fier. Și o să-ți mai dau pe deasupra o zar roșie și un armăsar alb." Când fu să înceapă serbarea, flăcăul veni călare pe armăsarul cel roib și se așeză în rândul cavalerilor. Și într-atât era de schimbat că nimeni nu putu să-l recunoască. Și numai ce sosi domnița și zvârlia cavalerilor un măr de aur, dar vezi că în afară de flăcăuașul nostru nu fu în stare să-l prindă nimeni. După ce îl prinse, odată răsuce armăsarul și dându-i pinteni, o luă la goană de a-i fi zis că-l fugăresc diavolii. A doua zi, Hans cel de fier îi dădu o za albă și un armăsar alb ca neaua. Și se întâmplă ca flăcăul să prindă din nou mărul, dar nu zăbovi nicio clipă, ci dispăru imediat, ca și în ajun. Dacă văzu cum stă treaba, împăratul se mânie foc și zise, ce fel de purtare mai e și asta? Și cum de-și îngăduie să nu vină în fața mea și să se arate, să spună ce hram poartă? Apoi dădu poruncă slujitorilor săi că de va prinde iar mărul cavalerul și că o încerca să fugă, să pornească pe urmele lui cu toții și nu cumva să-l scape, iar de nu va voi să se întoarcă de bunăvoie, să fie doborât de pe cal și nu s-o putea altfel să fie chiar împuns cu lancea. În a treia zi, Hans cel de fier îi dădu flăcăului o za neagră și un armăsar negru ca pana corbului. Și se întâmplă ca flăcăul iarăși să prindă mărul. Dar când dădu să fugă, ostașii împăratului se luară pe urmele lui și într-atâta se apropie unul de el că îl răni la picior cu vârful spadei. Reuși totuși să scape de sub urmărirea lor, dar vezi că armăsarul gonea atât de repede că îi căzu coiful de pe cap și ostașii împăratului putură să-i vadă pletele de aur. Și de cum se întoarseră la curte, se apucară să-i povestească împăratului toată tărășenia. A doua zi, domnița se duse iarăși la grădinar și îl întrebă unde este ajutorul. Altoiește în grădină niște meri, măria ta, dar îmi pare că e ostenit că
Ieri flăcăul ăsta ciudat a fost și el la serbare și s-a întors abia către seară. Și jucându-se el cu copiii mei, că tare îi mai iubește, le-a arătat 3 mere de aur, pe care zicea că le-ar fi câștigat la praznicul acela. Domnița alergă la taică său de-i spuse totul, iar împăratul dădu poruncă să îi se înfățișeze de îndată flăcăul, care era ajutor la grădinărie. Veni el într-un suflet că n-avea ce face altceva, dar tot cu pălăria pe cap. Vezi însă că domnița era pe aproape și odată îi scoase pălăria. Și ce să vezi? Pletele de aur îi căzură pe umeri, de păreau că sunt raze de soare, și era așa de frumos flăcăul că rămaseră toți cu ochii la el, parcă fermecați. Și îl întrebă împăratul: tu ești cavalerul care a venit la serbare îmbrăcat în fiecare zi în altă za și care a prins cele 3 mere de aur? Da, eu-s, răspunse flăcăul, și ia ca și merele. Apoi scoase din buzunar cele 3 mere de aur și le întinse împăratului. Și de mai dorește măria ta și alte dovezi, atunci să privească la rana asta de la picior pe care mi-au făcut-o unul din oamenii domniei tale pe când mă fugăreau. Și află că tot eu sunt cavalerul care te-am ajutat să-ți învingi dușmanii. Dacă e așa, atunci îți datorez veșnică recunoștință, grei împăratul, dar ia spune, n-ai vreo dorință pe care aș putea să ți-o îndeplinesc? Ba, am una, să-mi dai de nevastă pe fata măriei tale. Dacă l-auzi domnița ce îndrăznește a zise, râse ușurel și grei bucuroasă. Așa flăcău mai zic și eu, ăsta nu face mofturi. Și apropiindu-se de el, îl sărută ca pe un logodnic. La nuntă veniră și părinții flăcăului și erau nespus de fericiți că se sfârșiseră toate cu bine, că de mult își pierduseră nădejdea de a-și mai revedea vreodată feciorul. Și ce să vezi, pe când ședeau cu toții la masă, odată încetă muzica și se dădură ușile de perete și în sală apăru o mândrețe de împărat, însoțit de un alai mare, plin de strălucire. Și îndreptându-se spre flăcăul nostru, îl îmbrățișă și îi spuse: eu sunt Hans cel de fier. O vrăjitoare haină m-a blestemat să mă prefac într-un om sălbatic, dar vezi că tu m-ai mântuit. Și odată cu mine au scăpat de sub urgia blestemului oamenii și animalele astea pe care mi-era sortit să-i tot răpesc și să-i vrăjesc la rândul, atâta timp cât mă aflam și eu sub stăpânirea vrăjii. Și s-a întâmplat că în timp ce eu îți ajutam, tu ai dobândit puterea să alungi blestemul ce apăsa asupra mea. Ei, dragilor, și s-a pornit după aia un praznic, că cel care vă povestește toate lucrurile astea tare ar fi dorit să fi fost și el pe acolo, să închine câteva pahare și să dănțuiască până a 3-a zi. Sfârșit.